Veția ne primește cu o ploaie zdravănă. Masa tăcerii. Salutări de la Țiug. Mergem către Siemens AG, loc unde se va desfășura Chapter Conference al Building Smart International. Sunt împreună cu domnul Vânău, vicepreședinte BIMTEC, și ne grăbim să ajungem acolo, să prindem welcoming talks și introduction talks. Informații importante pentru industria construcțiilor, nu doar din România sau din Europa, chiar la nivel global, pentru că se lansează niște standarde de AFC noi, cum e AFC 4.3, care ar trebui să înglobeze și clase care țin de infrastructură, de railway, de drumuri, tunele și așa mai departe. Deci cumva BIM se duce într-o scară mult mai largă și nu BIM, ci chiar Open BIM. Prima zi destul de agitată și plină de activitate la conferința de Chapter Building Smart aici în Țiug. Am intrat în contact cu foarte mulți entuziaști ai BIM-ului și Open BIM-ului, ca să fiu pe subiect la nivel mondial. Am fost primiți foarte călduros de comunitate. Și mâine o să susținem prezentarea pentru a deveni Developing Chapter în fața întregii comunități, pentru care sunt foarte entuziasmat. Așa că ne vedem în curând cu noutăți. România să devină Developing Chapter. Evident, da. Despre România vorbim. Salutări! Am finalizat prezentarea, care a fost primită cu multă căldură și cu pozitivitate, și am fost oficial acceptați ca Developing Chapter Building Smart noi România, adică, așa că de la Țiug, gânduri bune și avem multă treabă de făcut, așa că desigur vă așteptăm alături de noi. Nu doar în BIMTEC, ci și în Building Smart International, prin cea mai importantă comunitate de experți Open BIM la nivel global. Ciao!